Iată ne ajungi într-o zi de lucru, în cursul săptămânii, la frumoasa mănăstire Stavronichita, aflată între mănăstirile Pantocrator și Ivirul, pe partea de nord-est a peninsulei Athos. Mănăstirea are numărul 15 în ierarhia celor 20 de mănăstiri atonite. Avem o frumoasă priveliște a vârfului Aton, care astăzi este înconjurat de nori și pare mai departe decât este de fapt. Mănăstirea Stavronichita este cea mai mică mănăstire din Sfântul Munte Athos, atât teritorial cât și arhitectural. Hramul mănăstirii este Sfântul Nicolae. Odată ajuns aici, ne întâmpină un frumos apeduct construit din Dania voievodului muntean Șerban Cantacuzino. Apeductul are în apropiere de mănăstire câteva bazine cu apă care astăzi adăposesc niște frumoși pești ornamentali. Iată primul dintre cele trei bazine care au și acești frumoși pești ornamentali. Și bineînțeles, nuferi. Domnitorul Șerban Cantacuzino a construit și clopotnița mănăstirii Stavronichita, aflată în turnul de apărare. Până să intrăm în curtea mănăstirii, iată această cijmea care ne întâmpină în locul unde ne aduc mijloacele de transport, microbuzele. Putem observa de asemenea și cărarea care duce la mănăstirea Pantocrator. Precum și o frumoasă priveliște a mării, care o să o admirăm și de pe balconul exterior al mănăstirii. În partea stângă se observă mănăstirea Pantocrator. Cum aici lucrul nu se oprește niciodată, muncitorii ai mănăstirii alcătuiesc împreună cu părinții o schelă pentru o intervenție în partea de apus a construcției. Ne îndreptăm pe lângă frumosul apeduct spre intrarea principală în mănăstire. În partea dreaptă se vede Atonul în zilele senine foarte frumos. Astăzi și ora care ne aduce soarele chiar deasupra vârfului nu ne lasă să-l admirăm în adevărata lui splendoare. Sub această minunată viță de vie se află poarta de intrare principală a mănăstirii Stavronichita, situată puțin lateral sub turnul de apărare și sub celălalt turn care are și clopotnița, făcută tot din Dania domnitorului Șerban Cantacuzino. Mai sunt și alte danii românești, printre care și Radu Paisie, Ieremia Movilă, Matei Basarab, Alexandru Ghica și alții.
Aceasta este contribuția domnitorilor noștri. Însă, în hrisovul care se găsește astăzi în Arhiva Mănăstirii Marea Lavră, este semnătura Nichita Stavronichita. Mănăstirea este distrusă de pirații catalani și refăcută prin binecuvântarea și contribuția patriarhului Ieremia I al Constantinopolului. Tot el îl tocmește pe cunoscutul pictor al acelei epoci, Teofan Cretanu, care vine cu întreaga sa școală și pictează naosul, micuțul naos al bisericii mănăstirii, refăcută de patriarhul Ieremia I al Constantinopolului. În micluța încăpere, aflată în partea dreaptă a intrării principale, se află arhondaricul, locul unde se poate servi o tratație, și un micuț magazinaș, unde vedem icoanele găsite în mănăstire, și anume icoana făcătoare de minuni a Sfântului Nicolae al Scoicii. Iată și urma lăsată de lovitura piratului atunci când a aruncat-o în mare, ea fiind găsită mai târziu în mrejele pescărești ale monahilor. Văzând o scoică care era lipită de fruntea Sfântului, au îndepărtat-o, iar din interiorul rănii a curs sânge. Hramul mănăstirii este Sfântul Nicolae. Pe lângă icoana Sfântului Nicolae al Scoicii, icoana principală făcătoare de minuni, pe care o găsim în partea dreaptă, în proschinitarul drept al bisericii mănăstirii, avem și câteva opere ale lui Teofan Cretanul, care sunt opere prototip pentru pictura bizantină, pentru pictura ortodoxă, și se află în original în această mănăstire. În interiorul curții, care este foarte mică, mănăstirea Stavronichita, după cum am spus, este cea mai mică mănăstire din Sfântul Munte Athos, dar această îmbrățișare pe care o oferă chiliile Bisericii Centrale ne creează un sentiment înduioșător care ne trimite la căutarea lui Dumnezeu înăuntrul nostru. În stânga intrării în biserică se află o mai veche frescă care reprezintă pe Sfântul Nicolae. De asemenea, avem și toaca, toaca mare și toaca mică, precum și tochița de fier. În interiorul bisericii nu este binecuvântare pentru a fotografia sau a filma. Vă vom prezenta curtea interioară, unde putem întâlni lămi cu gaz. Asta ne arată că părinții nu au lumină electrică aici în mănăstire, doar câteva generatoare care țin frigiderele și câteva becuri strict necesare. Și bineînțeles ceasul care ne arată ora bizantină. Noi acum avem ora 11 aici, iar ora Sfântului Munte, ora 17, ora 5 după amiază. Peste 7 ceasuri și 10 minute va apune soarele. Mergând spre balconul de unde vom vedea marea, admirăm această îngustime a spațiului interior al mănăstirii Stavronichita. Toată curtea este umplută de biserica mănăstirii, așa după cum am văzut și la mănăstirea Dionisiu.
interiorul bisericii, de pe geam. Și frumosul balcon. Acest balcon ne arată că mănăstirea este construită chiar pe malul mării. Vederea de pe acest balcon îți oferă un sentiment de liniște. Și bineînțeles de bucurie, văzând minunata creație a lui Dumnezeu. În zare se vede mănăstirea Pantocrator, pe care cu ajutorul Maicii Domnului o vom vedea și o vom prezenta într-un viitor apropiat. Dacă ocolim biserica prin spatele Sfântului Altar, vom putea vedea pe geamul exterior al Sfântului Altar, frumosul baldachin care acoperă Sfânta Masă a altarului. Realizat din lemn, sculptat. Vă îndemnăm de asemenea atunci când sunteți în interiorul Bisericii Stavronichita, naosul ei, ca tapeteazma, cât și Sfântul Altar, să admirați frumoasa operă a lui Teofan Cretan. Este o adevărată capodoperă pictura interioară a mănăstirii Stavronichita. Bineînțeles și arhitectura ei. Ieșim din micuța incintă și plecăm spre următoarea mănăstire. Mulțumim Sfântului Nicolae că ne-a primit în casa sa din Sfântul Munte Athos. El are două mănăstiri aici. Mănăstirea Stavronichita, la care suntem, și mănăstirea Grigoriu, la care am fost. Iată încă o dată o vedere de ansamblu a mănăstirii Stavronichita.